Salutare și bine ați la un nou vlog. Eu sunt Denis și azi ne vom juca pentru nu știu ce, ne vom juca Minecraft partea a doua. Și o să ne jucăm această mapă șmecheră de care am un camion care o să vi-l arăt. Da, băieți. Așa vă puteți juca Minecraft. Eu nu l-am luat cu bani, am luat gratis. Instalați-vă Aptoide. Scrieți acolo Minecraft Pocket Edition. Și vă dă acolo primul de sus. Băieți și fete. Și vă faceți mapă și vă jucați veșnic. Da, și cam atât cu acest vlog. Eu am fost Denis, ne vedem data viitoare.